Salutare, bine am găsit la un nou episod, eu sunt Alex. Azi nu dau așa cu mâna sau cum dădeam cu două degete, pentru că țin microfonul și sunt singur, cred că v-am mai zis. Așa, și ce să ghiciți, astăzi vom merge la Parlament. Am făcut un video pentru că, ce să ghiciți, da, am făcut, pur și simplu. Băi, sunt așa de faine microfoanele lor. Ar fi super fain dacă aș avea așa microfon, gen, nu știu, îl prind aici, ceva, și să mai multe să fie conectate la fel și să meargă atât de bine. Prea faine. Sunt cu boxe, dacă vă întrebați. Microfoanele alea nu las, că este conectat la telefon. Și da, faza e că nu o să pot să vă arăt în toate drumurile pe care mergem, în toate părțile, pentru că securitate. Da, asta e cam tot, securitate. Și da, haideți să trecem la videoclipul propriu-zis. Dar trebuie să fiți foarte atenți să păstrăm informațiile importante și la urmă să vedem cine sunt cel mai activ și primează în primul. Am înțeles? Da. Așa. Nu ne dispersuiem, nu mergem toți cu grupul. Uite, domnul deputat, așa că de bună să vedem ceva foarte interesant în la cuvinte. Eu sunt Natalia, colega mea Antonia, și vă rugăm frumos să ascultăm de domnul deputat. Deci, mie îmi spune Vitalia, sunt deputat în legislatura 11 în Parlament, reprezint fracțiunea care se află acum în dezvoltare. Îmi pare bine să vă văd aici, în calitate de comunicativ, în calitate de legislator. Eu să vă arătăm grupul, au deputatul, chiar și ei, dar vă arătăm, vă spunem mai detallat. Și dacă sunt întrebări, fiți binevenit, dați întrebări, să răspundem, pentru că toată pentru și foarte bine. Da, acum suntem în o grămadă de fotografii. Și de-a câteva pace a făcut multe, a fost scris în frie pentru foarte multe lucruri de tehnici și de Respectiv a fost scris în despre această poziție. Dacă vă scrie de lucruri, poate să vedeți la primire poți de casă și poți de aceste. Ați văzut cineva pe la un mic poți de la erau răcați, casele vor așa mai de da? Să știm ce se facă. Pot să adaug că aici, în fondul Parlamentului, foarte des trec diferite expoziții. Nu doar de fotografii, de picturi, de realizări ale studenților, de realizări ale diferitor întreprinderi de-a noastre. Deci ar fi expune aici când te văd cei mai oamenii care iau decizii, cumva mai ușor merg realizările tale spre implementare. De foarte des aici, intrând în polul Parlamentului, o să vedeți diferite expoziții. Sunt foarte interesante și așa.
a durat în funcție 3 dar a revenit Parlamentul European în 1993. După cum o să terminați înainte, Comitetul Central al Partidului Comunist din Republica Moldova. Asta pentru o altă informație, dar Eu tot vis-a-vis de arhitectură. Deci, dacă clădirea Parlamentului este în formă de carte, ca o compoziție ulterioară, clădirea președinției, care, bine, atunci era a Sovietului Suprem, a fost gândită ca o compoziție arhitecturală cu floare în fața unui căr. Floarea fiind făcută din clădire, fiind proiectată de un arhitect uzbek, el a făcut floarea în forma, adică concepția florii în formă unui flori de bumbac. Deci dacă vă uitați atent, este ca un bumbac care se desface. Atunci este o carte și o floare în fața cărții. Așa o compoziție arhitecturală. Care a fost inaugurat la 23 mai 2017, în ziua în care sărbătorim ziua Parlamentului. Moldova atunci când a fost închis în Parlament, așa cum se numește el acum. Aici avem o galerie a tuturor președinților Parlamentului care au intrat în istorie, cu ocazia diferitor sărbători naționale. Muzeul Parlamentului organizează o expoziție tematică. În caz de față avem expoziția dedicată sărbătorilor naționale, cu memorii, scrieri politice, pamflete, opere ale ilustrilor oameni de artă, oameni politici, dedicate sau expresia luptei lor pentru o renaștere națională, luptă pentru alfabet, pentru grafie latină și terminând cu parcursul european care este Moldova. Aici avem o evanghelie făcută cadou de Sfântul Vladimir în 2015 în semn de binecuvântare pentru activitatea Parlamentului. Una din cele 5 această ediție cu declarație de independență și Constituția Republicii Moldova, făcută cadou de Curtea Constituțională. Un astfel de exemplar este folosit la ceremoniile de investire a președintelui Republicii Moldova, impresionantă. Legile de legi, iată așa erau o parte foarte de anumite tematici, că era că nu aveam computere, nu aveam internet, toate și legea era. Apoi a apărut internetul și nu mai fost să recuperăm să le așezăm, nu o să ne facultate de drept, nu o să ne ocazia să le vadă toate. În continuare avem anul de respectate pentru internet, să avea permiția la comunitate, unde în diferite domenii am direct în funcții, așa cum voi întoarce aceea, așa cum învață. În continuare avem un discurs care se o să le vedeți doar în film de toate astea. Iată Niculeața, alții.
aici toate este de unde? Din ceilalți, de din Chișinău. Da? Aici e Căușeni. Nu. Criulești, pardon. Aici e Criulești, da. Și aici e Brăceni. Acolo să întâlnim Chișinău, centru, nord. Da, bravo, bravo. Cum vă pare aici? Sau în ședință? Da. Răzmărit sau mai venit? Da. Mai venit. Și ați mai fost? Cine mai fost aici? Nu. Da, sunteți aproape. Deci eu zic că este o bună ocazie pentru voi să vizitați întreaga clădire, să doriți și suntem aici. Așa, la modul de vot, în această clădire se votează legi. Legile după care se conduce țara, care noi ne constatăm, ne respectăm, de fapt bune și în țara aceasta se votează. Eu locul meu acolo, aici la această tribună din cei care trebuie să prezinte legile, legea e ca să temă pentru acasă. Da? Voi răspundeți la lege. Pentru obținerea noastră, da? Ca să obținerea noastră trebuie să pregătești, să răspund convingător. Iar la doi direct din aici. Din aici, la convingător, prezintă și dacă sunt convingător, dacă răspund la toate întrebările, deputații votează. Noi votăm pentru noi, noi dăm eu votăm și aplicăm tehnologie nouă. Și adoptăm legile care se păcare de lor tot. Iar accesul de sistemul. Și voi la televizor veniți de Parlamentului. Da, știți de asta. Politică, deci nu suntem nici lumea. Politică, evident, discuții, da? Emoții. Da, așa, aici politica e multe emoții, multe ori discuții aprinse, sunt și discursuri frumoase și noi asta încurajăm că și deputați, primul deputat, că sunt cei care se vorbească pe care la care eu să răspundem. Cine vrea să vedem un deputat? Acum vrea să facem lista și după aia închidem lista. Cine? Așa, bravo. Noi suntem pe mâini bune, eu pot să mă relaxez, dar pentru asta trebuie să... Ce să fac? Să învățați, să gândiți liber, critic, da? Ce înseamnă să gândim critic? Să punem de fiecare dată întrebări atunci când avem informații sau să ne spui ceva. Pentru că voi, cei care au votat, voi aveți foarte multe informații. Da? Vinul la de informații. Putem? Gândiți? Așa. Și atunci, eu sunt la putem să venim cu Biblioteca Națională. Biblioteca Națională, voi aveți acum o multitudine de informații. Da? Și o competență care eu vreau să vă rog la care să vă gândiți, eu asta le spun copiilor mei, în noastră școală, doi din ei, pe tot să fac în felul ăsta. Să încercați să alegeți din multitudinea asta de informații în care să trebuie voi. Da? Pentru că voi aveți un ocean de informații în viață, trebuie să gândiți critic, vedeți? Așa. Oamenii care se pun întrebări. Nu, pur și simplu, dacă acum am fost întrebat, eu colegă, dar mai fi bine și filosofie. Ana Galicia, eu am rugat-o. Când am auzit de așa ceva, puneți întrebări. Nu mi-ați luat așa, nu mi-ați luat așa ceva. Sigur că suntem pensionari, suntem noi cei care muncim acum,
da, îi ajutăm să oferim pensia pentru părinți, cei care au ajutat. Da, voi, sunteți mari, suficienți, de tot trebuie să voi, da, pentru a plăti pensia părinților. Deci, puneți-vă tot timpul întrebări. Nu vă rușinați cu întrebări. Da? Și atunci, deci, cât timp membrii sunt prezenți șef de ambasade, reprezentanța corpului diplomatic, ei stau acolo în spate. În partea cealaltă este loja celorlalte servicii care asistă Parlamentul, ca de exemplu serviciul direcția juridică, tot acolo vin și invitații care sunt promovați în anumite funcții. În spate este loja vizitatorilor. Oricare cetățean poate să se înscrie și să vină la ședința Parlamentului, să asiste, bineînțeles, este o procedură, dar este foarte transparent, este foarte accesibil. Tot acolo este și, în spate, este și presă direct localizată. Acum, am o propunere asta pentru profesori, nu știu, părinți, către voi, ca să vedem cât de atenți ați fost, sau, deci, un mic temă pentru acasă. Vă uitați pe ce loc stați. Așa. În internet găsiți ce deputați stă pe acel loc și faceți un mic eseu despre activitatea acelui, aici nu, acasă, tema de acasă, despre activitatea acelui deputat. Ce lege a făcut, ce s-a ocupat, cine este în principiu. Profesorilor cred că o să fie interesant să vadă o organe reușită. Este și activități activante ca să vedeți ce eu o să vă rog de conectați cu microfoanele, nu vă rog de conectați. Mai spune la întrebări, doamna președinte? Spune-vă. Deci, chiar acum recent am votat în Parlament ceva legat de agricultură, despre albini. Eu nu sunt specialist, bineînțeles că colegii din Ministerul Agriculturii care au venit cu lege pentru ameliorarea situației în agricultură. Îmi pare bine că vă preocupați, eu nu știu dacă sunt eu chiar persoana care ar putea să vă ajute în ceea ce ține albinile, dar dacă există o problemă, un demers, părinte de bun la noi, sau de luăm pe criteriul geografic și preia deputatul care se ocupă de areolul respectiv, sau le luăm pe criteriul de domeniu și îl ia deputatul care se ocupă de domeniul respectiv. Așa că un demers și el nimerește la deputatul care este responsabil. Domnul președinte, eu vă dau microfonul. Ai cu Parlament? Uau, nu mă vezi în microfon. Noi ieri am auzit. Noi ieri am votat. Noi ieri am votat pe legea de legea asta. Care a dus la niște de
Da, păi ne-au dat acest biscuit și ne-au trimis acasă. Și aici se încheie acest video, ne vedem în video următor. Pa, pa!